pasivă. Eu, premierea, au confundat-o cu corupție pasivă. Păi dacă este circ. Este circ. Păi e premieră până la urmă sau e... Dacă dumneavoastră, stați domnul. Haideți să spunem din calcul faptul că banii erau pentru teren. Ei spun, da, bine, domnule, ai promis. Nu poate fi vorba, chiar dacă nu erau pentru teren, nu poate fi vorba de corupție. N-are cum. Haideți să-i permitem și domnului Anghelache, vă rog. Acum, știți, a vorbit putem toți, dar a citit dintr-o carte care e scrisă, înseamnă că este mai... Care e regulamentul ăla? Pe regulamentul ăsta, după ăsta se judecă. Ce se judecă regulamentul? 60 se numește corupție, articolul 60. Punctul 1... Îl iau eu foaia aia de acolo, ca să nu mă fac de râs și o rup foaia aia, ca să nu râdă lumea de noi. Asta e altceva. De toată Europa de noi. Asta e altceva. Că lasă cu voi. Că v-a spus Mircea Sandu, treceți premiera la corupție. Domnul Anghelache, nu mai citi că te faci de râs. Și râd oamenii aia, cu care ai învățat carte. Păi te faci de râs. Deci eu vă rog frumos. Păi ce să spui dumneata mie, că premiera se numește corupție vreodată? Măcar nu-l mai citi. Măcar nu-l mai citi. Nu-l mai citi că te faci de râs. Te faci de râs. Ca să spui că premiera e corupție, măcar zic, dom'le, mă fac că uit și nu mai citesc. Vă rog frumos. Nu mai citi că te faci de râs. Te faci de râs. Păi dacă dumneavoastră n-ați citit, păi apar n-ai nimic, nimic nu știi. Dom'le, știi care e problema? Păi apar n-ai nimic. Păi dacă spui dumneata mie că premiera e corupție și ai regulament, apar n-ai. Mulțumesc mult. Păi ce să mulțumești? Deci cum să citească mie un om care în comitetul executiv și aici, în fața mea, să mă enerveze că premiera e corupție? Păi nu mă enervez că în țara românească se întâmplă asta. Și când văd nulități în țara românească și prostie în țara românească, mă nebunesc? Domnule Becali, nu vă întreb din fotbal. Păi eu nebunesc când mă postie atâta în țara asta. Domnule Becali, nu vă întreb din fotbal. Când vă duceți la un medic, dacă medicul îi da... Vreau să spun ceva. Regulamentele de fotbal din țara românească trebuie să fie armonizate cu cele FIFA și UEFA, că așa scrie regulamentele FIFA și UEFA, poate cu alte cuvinte, dar să însemne același lucru. Și Uniunea Europeană mai spune ceva. Iar regulamentele de fotbal FIFA și UEFA se recomandă să fie în armonizare cu legile civile. Nu se poate ca să spui corupție la premiere. Nu ai cum să spui la premiere corupție, nu înțelegeți. Odată, timp de 7 luni de zile. Păi chiar sunteți, nu aveți atâta logică, nu aveți atâta discernământ. Dom'le, chiar stau într-o țară de poști toți? Ce n-ai chiar așa? Păi la tine chiar nu mai înțelegem ce înseamnă premiere și ce înseamnă corupție? Dom'le, corupție e corupție. Pușcărie și gata. Nu înțelegeți odată. E penal, e infracțiune. Nu poți să spui că de corupția asta nu mai duci la pușcărie. Nu, Becali, dar regulamentul interzice premierea. Corupția pasivă sau activă este corupție și e penală și este infracțiune. Da. Să înțeleg, regulamentul interzice premierea. Poți să spui altceva, domnul Filoti, poți să spui altceva. Domne, în regulament punem așa. Noi, regulamentul nostru nu permite premierea. Dacă premiezi, atunci tot pușcărie? Nu poți să spui pușcărie, poți să spui așa. Luăm de punctare, amenzi. Păi nu asta s-a întâmplat? Stai, domne, puțin. Dar să nu numești corupție, domne. Deci domnul Becali se plânge că ați numit o corupție. Domne, nu numiți corupție. Păi stai, domne, că nu râde dumneata, că așa e. Înseamnă că mi-a făcut o impresie bună aiurea despre dumneata, dacă nu râde la lucrurile astea. Domne, e un lucru foarte grav. Domne, e foarte grav. Domne, e foarte grav. Nu e grav, domnule, este foarte limpede dacă dumneavoastră ați avea răbdare să-și ascultați puterea. Păi ce să dacă acolo scrie corupție? Se numește corupție, premiere. Solicitarea, acceptarea promisiunii sau primirea unui avantaj pentru fapta unei persoane în scopul de a obține un rezultat favorabil, deci rezultat favorabil, se sancționează cu penalitate cu tare. De ce? Pentru că solicitarea... Stați, domnule, dacă este adevărată promisiunea dumneavoastră de premiere, este perfectă, dar rezultatul dădea o altă configurație clasamentului. Sunteți de acord cu asta, da? Deci, ce te dea dumneavoastră figurație? Ce? Nu vezi, ia cu de-astea comuniste, de altă figurație. Meciul egal ce făcea. Păi da, dacă e să o luăm așa, nu vezi ce tâmpenii vorbești de altă configurație clasamentului. Dar cum vroia să se dea la o parte Universitatea Cluj ca să fie clasamentul așa? Să joace. Păi și ce motivație aveau? Că erau în divizia B. Păi spiritul sportiv nu mai există. Tocmai de aceea, corupția în sport e definită într-un fel și corupția în dreptul penal e definită altfel. Corupția în sport este reglementată de regulamentul disciplinar. Și vorbești, sigur că da. Dom'le, dumneata ești un bătrân, ai îmbătrânit cu legi. Dom'le, cum poți să-ți veni la asemenea tâmpenie și aberație, dom'le? Dom'le, dumneata spune niște tâmpenii. Cum, dom'le, corupția în sport... Vă rog frumos să vă controlați. Să nu stau cu el deloc!
Păi nici nu vreau să stau cu el aici, de loc să plece sau plec eu. Cum poate să spună că în sport e alta fel corupția? Dom'le, cum poți să spui asemenea lucru că nebunesc? Că într-un fel e la civil corupția și la sport e altfel corupția. Dom'le, corupția e în același fel în toate domeniile de activitate. E penală și este infracțiune și la pușcărie. Abar n-ai, mai bine pleacă. Nu.